Cu aproape 150 de ani în urmă, delegații la sesiunea Conferinței Generale din 1869 din Battle Creek, Michigan, au discutat posibilitatea de a trimite misionari în alte țări. Ei știau ce sacrificii erau necesare, așa că societatea misionară s-a concentrat pe tipărirea de literatură care să fie trimisă peste mări. 5 ani mai târziu, G.N. Andrews și cei doi copii ai săi, Charles, 16 ani, și Mary, 12 ani, s-au îmbarcat pe un vas din Boston ca primii misionari oficiali ai Bisericii Adventiste. Pastorul Andrews nu s-a mai întors niciodată din misiunea sa, iar fiica lui a mai trăit doar 5 ani după aceea. În prezent, pastorul Andrews este îngropat în Basel, Elveția. În 1885, Ellen White a făcut un apel pentru lucrători în străinătate. Se caută urgent mai mulți lucrători, dar unde sunt purtătorii luminii pentru lume? Dumnezeu ne-a trimis nouă adevărul, dar facem noi tot ce putem pentru a-L trimite în colțurile întunecate ale pământului? În anul 1889, pastorul Stephen Haskell și asistentul său, Percy Magan, au făcut în conjurul pământului căutând ocazii misionare și trimițând rapoarte care au fost publicate în revista Instructorul Tineretului. Pe parcursul anilor, Biserica Adventistă a trimis în lume mii de misionari și familiile lor. Ei și-au părăsit casele și pe cei dragi, au traversat oceanele, au slujit în locuri periculoase, au răspuns la chemarea lui Dumnezeu de a purta solia speranței în colțurile îndepărtate ale lumii. Mulți dintre ei nu s-au mai întors acasă și sunt îngropați în țări străine, așteptând învierea. În ultimii 5 ani am pierdut mulți lucrători aflați în misiune, misionari, voluntari, chiar și copii ai celor care slujesc. Aceste tragedii aduc multă durere în suflet, așa că astăzi aducem un omagiu special sacrificiului acestor familii misionare. Știm că ele au un loc special în inima lui Dumnezeu. În anul 2011, o tânără lucrătoare de la Serviciul Voluntarilor Adventiști, un psiholog din Filipine, a plecat pentru a sluji în Chad, Africa. Domnul m-a inspirat să lucrez în Africa. Așa că iată-mă acum în acest loc. După câteva luni, fratele ei mi-a trimis un mesaj prin care m-a anunțat că ea era bolnavă de malarie. În dimineața următoare, el mi-a scris din nou în timp ce mă îndreptam spre școala unde predau. Am fost șocată să aflu că ea murise. Sa kabila ng possibility of death, she can look past that. În ciuda perspectivei morții, ea a privit dincolo de aceasta și a considerat că este mai bine să moară în această viață, știind că ulterior va trăi veșnic cu Domnul. Ea și-a dăruit priceperea, inteligența, talentele, chiar și capacitatea ei de a câștiga mai mult. A dat absolut totul pentru a sluji. Fiecare sacrificiu făcut în slujba lui Dumnezeu va fi răsplătit conform bogățiilor harului său îmbelșugat, scria Ellen White. Onorăm sacrificiile făcute de cei care au răspuns chemării lui Dumnezeu la misiune. Milton Zamora, 44 de ani, șef al sistemelor informatice, era din Filipine și slujea în Madagascar ca misionar al Conferinței Generale. Caleb Roberts, 4 ani, fiu al unor misionari din Statele Unite, slujeau în Chiad, Africa, din partea aviației medicale adventiste. Neha Khan, 5 ani, fiica unor misionari din Pakistan, care slujeau în Cambodgia ca misionari ai Conferinței Generale. Harold Gibble, 81 de ani, doctor din Statele Unite, slujea în India ca misionar al Conferinței Generale. Adam Appel, mai puțin de un an,
fiul al unor misionari din Danemarca și Statele Unite, slujea în Chiad, Africa, din partea organizației Adventist Health International. Mini Pardio, 43 de ani, asistentă medicală și psiholog din Filipine, slujea în Chiad, Africa, din partea organizației Adventist Voluntary Service. John Lelo, 46 de ani, misionar din Statele Unite, slujea în Papua Noua Guinee, din partea organizației Adventist Frontier Missions. Venus Clausen, 72 de ani, profesoară din Statele Unite, slujea în Zambia, Africa, în calitate de misionar al Conferinței Generale. Bob Roberts, 63 de ani, pilot misionar din Statele Unite, slujea în Indonezia, ca misionar al Conferinței Generale. Heriberto Müller, 65 de ani, din Argentina, slujea ca director al ADRA în Rusia, diviziunea Euroasia, ca misionar al Conferinței Generale. Akim Jiganov, 24 de ani, fiu al unor misionari din Rusia, slujea în Filipine ca misionari ai Conferinței Generale. Bob Robinson, 73 de ani, asistent administrativ pentru dezvoltare din Statele Unite, slujea în India, diviziunea Asia de Sud, ca misionar al Conferinței Generale. Brenda Robinson spunea despre soțul ei: el nu a dorit niciodată să fie onorat sau să-și vadă numele pus pe o placă, ceea ce oricum s-a întâmplat, pentru că întotdeauna a simțit că era doar un instrument pe care Domnul îl folosea. El a dorit ca numele lui Iisus să fie auzit și văzut, nu al lui.